Uniunea Europeană privește Republica Moldova ca pe un partener egal. De aceea ne acordă asistență financiară substanțială pentru a ne ajuta să devenim o țară dezvoltată și puternică. Pe banii europeni, în Moldova se construiesc drumuri noi, rețele de apeduct și canalizare, de iluminat stradal, se reconstruiesc și se utilează grădinițe și școli. Locuitorii a sute de localități, de la municipii până la sate, se bucură deja de aceste facilități. În prezent, industria și agricultura de la noi au o rentabilitate joasă, atât din cauza lipsii subvențiilor, cât și a tehnologiilor moderne. Pentru a schimba această situație, în perioada anilor 2015-2017, peste 300 de milioane de euro vor fi alocate Republicii Moldova în domeniul agriculturii și dezvoltării rurale. În cazul unei eventuale rezilieri a acordului de asociere cu Uniunea Europeană, nu vom mai putea beneficia de fonduri europene nici pentru dezvoltarea infrastructurii, nici pentru agricultură și dezvoltare rurală. Totodată, o posibilă renunțare la avantajele zonei de liber schimb ar însemna pierderea cele mai importante piețe de desfacere pentru produsele noastre, ceea ce ar conduce la dependență totală de o piață instabilă din Est. Cu un export sub o permanentă amenințare a embargourilor cu tentă politică, economia țării s-ar afla într-o continuă stare de degradare, fapt care ar influența în cel mai direct mod nivelul de trai al moldovenilor. Aproape 6 miliarde de lei sau peste 60% din totalul capitalului străin investit în Republica Moldova în ultimii 20 de ani provine din țările Uniunii Europene. Numai la Bălți, investitorii din Germania și Austria au creat peste 10.000 de locuri de muncă bine plătite. În mod firesc, oamenii de afaceri din exterior își investesc banii doar în țări cu climat stabil, legi corecte, justiție independentă și o perspectivă previzibilă pentru mulți ani înainte. Schimbarea radicală a orientării politicii externe a statului este un semnal de instabilitate pentru investitorii străini. În lipsa unor investiții, este totalmente imposibilă apariția tehnologiilor europene avansate. În lipsa dezvoltării tehnologiilor, Moldova ar rămâne un producător de mărfuri și servicii ieftine. În cazul abandonării cursului european, șansa Moldovei de a deveni o țară producătoare de mărfuri competitive ar putea fi ratată odată pentru totdeauna. În acest caz, economia țării se va baza în continuare pe remitențe, iar oamenii vor continua să plece, din lipsa de oportunități de angajare în țară. Viața multor cetățeni moldoveni ar depinde în cel mai direct mod de banii primiți de la rudele care muncesc peste hotare.